Salutare tuturor, eu sunt Nicola și bine m-am găsit la un nou episod. Astăzi o să facem un sound test la fiecare tastatură care am avut-o eu. Adică aia care v-am făcut review acum vreo 10 luni și asta care v-am făcut review acum vreo o lună sau o săptămână, 2, 3, 4, nu știu. Și aia care am avut-o din Italia, care n-am făcut review niciodată. Bun, deci începem! Așa. Stai, așa. Deci începem cu asta, care este un, nu mai știu ce firmă, dar știu că e din Italia și am luat-o de pe net. Asta n-am luat-o de pe net și nici asta, care e mecanică. Și Scorpion și Scorpion. Și am ăsta de la Kirs, care mi l-am cumpărat și l-am făcut. Bun. Deci aici avem o tastatură Scorpion de la KM 409. Aude cam așa. E pe membrană. Tastatura se aude fain. Enter. Destul de fain. Shift-ul la fel. Am pus așa că mi-e lene să mai scot asta. După aceea avem asta care se aude cam așa. Space-ul destul de fain. Eu parcă se scot butoanele și merg, dar nu e mecanică, e tot pe membrană. Și dacă scot space-ul acum, nu se strică. E prăfuită pentru că n-am mai scos-o din laptop. N-am mai pus-o în laptop. Stați că s-o blocat. Cred că m-am dus. Așa, eu am pus-o invers. Dar nu mai merge space-ul așa bine pentru că, în timp, cu am de 5 ani de asta, de mult am. Enter-ul așa. Shift-ul așa. Așa. Și să mergem la asta mecanică. S-aude așa. Știți cum s-aude? Pardon. Enter-ul așa s-aude. Shift-ul. Bun. Așa. Așa. Și bun, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, un subscribe și alte chestii. Pa, pa.